cam mare zăpada pentru el. Max, unde ai fost? Ia. Ce? Am mâncat-o? Acolo și-a pus cârnațul ăla. Ia să vedem, l-a mâncat? Și-a adus niște pâine. Unde-i mă cârnațul? L-ai mâncat? Max! Ce faci, mă, băiatul, mă? Max! Băiețelul? Băiețelul? Max? Mănâncă, nu bagă pe nimeni în seamă. Poate să ardă. Dă-i și lui ceva, pâine îi dai. Dai pâine, dă-i... Păi să nu-i se aplece de la cârnaț. Să nu-i se aplece, dă-i murături. N-avem. N-avem. Muștar? Mănâncă muștar. Uite că bea niște apă el acum. Pune-i apă în caserola aia de plastic. Max. Băiatul, ce faci? A fost cârnațul, ca un picant. Unde ai fost, mă, la căței? Are cârnaț și pe blană. Mă, Max, unde ai fost, la căței? Opa! Hai, Max, mâncăm ceva? Max? Ia. Astea nu prea e bun pentru tine, măi, nerodule. Nu-ți mai dau. Nu-ți mai dau că e picant. Ia, ai grijă să nu ne deranjeze nimeni, da? Da, băiatul?